Salutare tuturor! Astăzi ne jucăm Brawl Stars și nu știu ce să ne jucăm. Stai să facem ala bala portocala. Ala bala portocala. Cine mi-a furat banana? Dintre fete și băieți, alegeți pe cine vreți. Solo. Ok. Ok. Hai să intrăm. Scrieți în comentarii dacă mai vreți videoclipuri cu jocuri. Scrieți în comentarii jocuri cu care o să fac și o să iau pe rând. Mamă, trebuie să am grijă la asta că e obsedat. Mor, am murit. Bun. Măcar, cel puțin. Wow. Să am grijă la ala. Că sare mâța. Yes, nu! Vai. Ok, nu contează. Să vedem. Facem și un pic de... Ok, nu mai facem unboxing. Așteptăm până luăm Mega Box-ul și dacă primești ceva bun din Mega Box. Mamă. Poate o să mai fac un Roblox. Wow, bă, serios. Ăla îl vreau eu să-l iau. Dar nu... bossule, mai încet. Luăm și astea foarte rapid. Dăm heal. Fără heal nu putem. Merem, push. Mort. E perfect. Neta, e perfect. Nu. Aha, mai râde-te că eu te iau. Stau aici, frate, eu nu mă mai mișc. Ui! Oh, nu. Ok, hai acum să facem niște unboxing. Unboxing, de aștept. Ok. Mega Box. De aici. Să fie mai mult de 5. Ok. Mai mult de 10 mă refeream. Nu o să-mi pice absolut nimic. Și fix cum am spus. Deci eram sigur. Yes. Să jucăm cu altul. Hai cu mort. Nu. Sau, ba, da, o să jucăm cu skin-uri de tryharder. Ok, data viitoare o să mai aduc și un prieten dacă acest video adună peste 5 like-uri. Cred că nu s-a adunat. Văleleu, bro! Toți de mitic. Toți mitic, al numai eu diamond. Ia să merem pe căpălăul ăsta. Ești mort, frate. No way! Am crezut că atât eu a fost mortea.
Nu. Hihi. Nu poate să mă prinde că sunt Michael Jackson. Deci mama teleportă și-a murit. Muri! Nu! Oh! Yes! 1000 de aria. 1300. Epic! Mitic! E ok. Foarte ok. Niște gemuri. Niște coins. Mai coinsuri. Mitic! Dacă i-a pus poc, o să-mi pice ceva bun. Pe gură. Mai un pic îl iau pe Grey. Sau cum îl cheamă? Da, Grey. Mamă, 2 mega boxuri. Insane. Păi cu ce skin-uri? Hai să dăm un meci cu Darul, că nu m-am mai jucat de mult cu el. Sper să primesc măcar ceva de la Sushi. Ok, bro, ești afecat, din păcate ai murit. La revedere! Și ăsta e mort, din păcate. Bă, de ce sunt prime-ul meu? Pe lune acum. Să mai fac un videoclip unde o să mă joc alte jocuri. Hai să luăm pe scurtătură. Ia, merem pe ăsta, haide pe ăsta. E mort. I'm a creature of the night. În sfârșit a murit. Șobolan. Hai, ce aproape. Cel puțin măcar mai dau un match. Mai dau un match ca să iau toate XP-urile. Sunt 40 de milioane. Poate o să iau și alea 2 megaboxuri. Așa. Uita ce... Mersi, frate. Respect. Hai, frate, haide. Deci ai vrut să mă omor. Hai să mă omoră, mă. Nu poți. Wow! You need to chill. Nu. Haide. Pushing. Ok, nu sunt toxic, eu spun doar la mișto. Dacă vede băiatul cu scuica asta, nu fac un video. Nu! Ok. Mai dăm... nu știu. Ăsta e ultimul match care îl mai dau. Iar Star Drops.
Ok. Iară 200 de astea. Star drop. Coins și star drop. Hai să dau upgrade la cineva. Să fac măcar pe unul de... Deci chiar doream să-l fac pe Squeak de 11. În sfârșit! Norocul meu. Hai, mai dăm un meci cu Squeak și vedem noi ce mai facem. Să am grijă și la asta că spamează ca... Nu! Dau rage bait. Nu! Bombă, clar. Nu. Nu o să mă nimerești în viața ta. Nici tu, frate. Care sper nu are. NK. Ok, deci s-ai ales-o, broski. Ești mort. Nu! Nu! Ok, și dacă ați ajuns până aici la episod, stai să mai facem acest unboxing. Hai să vedem dacă putem. Da. Și dacă ați ajuns până aici la episod, ne vedem pe data viitoare. Și să stați cu ochii pe canal. Și să nu uitați să dați un like. Pa, pa, ne vedem mâine. Și să nu uitați să scrieți jocuri în comentarii. Pa, pa!